Propui produs premium, propui tehnologie, propui siguranță în construcții, vine clientul și spune, e scump. Scump raportat la ce? Scump raportat la ce? Da, Ce înseamnă vedem. scump, ce înseamnă ieftin? Salutare, salutare! Aproape 40% dintre voi, cei care ne urmăriți în mod frecvent pe canalul nostru, sunteți abonați. Deși cifra de 40% mă onorează, nu pot să nu mă întreb unde sunt ceilalți dintre voi și de ce nu sunteți încă abonați. Vorbesc cu cei care încă nu sunt, evident. Dacă te-ai bucurat vreodată de videourile noastre, îți recomand și de fapt chiar te rog, apasă pe butonul de abonare pentru că în felul ăsta ne ajuți să avem un canal și mai puternic și în felul acesta să avem parteneri și invitații dintre cei mai faini pe care aducem aici la masa noastră, cum este și invitatul de astăzi, Tavi Mitan. Bine ai venit, Tavi! Bine te-am găsit, Daniel, mulțumesc pentru invitație. Cu tot dragul. Tavi Mitan, pentru cei care nu-l cunoașteți, este director de dezvoltare în cadrul unui dezvoltator din zona Mării Negre, din zona Constanței. Se numește Alpha Builder, sunt partenerii noștri și lucrăm deja de la finalul anului trecut pe proiectele pe care dezvoltă Marina Tower și Olymp Tower. Două dintre cele mai faine de departe proiecte de la mare, aflate în poziții cheie. O să vă zic așa doar pe scurt ca să vă dați seama cât de interesante sunt proiectele. Marina Tower este în zona de nord a Mamaia, dar practic înainte de a intra în Năvodari, este în zona celebrelor cluburi și locații Fratelli, Loft, Nuba și așa mai departe. Iar Olymp Tower este în zona cea mai faină din noua stațiune care se dezvoltă foarte frumos la mare și anume Olymp. Vă recomand să veniți să le vedeți, colegii noștri vă așteaptă acolo. Dar nu despre a promova proiectele este vorba astăzi, ci despre a cunoaște omul din spate, pe Tavi, care astăzi e alături de noi și aș vrea să te întreb înainte de toate, Tavi, cum a pornit acest Alpha Builders? Cum a pornit dezvoltarea imobiliară? Ați venit direct? Ați simțit că v-ați născut să faceți asta sau cum ați ajuns în zona de dezvoltare imobiliară? Alpha Builders pornește în urmă cu 20 de ani sub forma unor firmulițe mai mici. Am început ca orice absolvent de construcții, facultate de construcții, cu proiecte mai mici, cu lucrări către terți. Am fost constructorii altora și în diverse etape de dezvoltare, atât a noastră cât și a companiei de la momentul respectiv, am evoluat așa cum am putut, atât antreprenorial cât și tehnic. Am avut lucrări destul de variate în zona civilă, am avut ceva parțial zonă comercială, nu neapărat industrială, mă refer la hale, spații, showroom-uri, diverse construcții specifice meseriei noastre. Iar în urmă cu 5-6 ani a fost totuși un declic pe care l-am avut eu împreună cu Cristi. De fapt, Cristi este cel care a generat boostul ăsta. Hai să facem ceva să rămână pe lumea asta ceva definitoriu, să lăsăm ceva după noi. Ăsta a fost momentul în care ne-am gândit să pornim la a construi aceste turnuri. În principal, Marina Tower, pentru că în Olymp terenul aveam de ceva vreme, dar nu eram hotărâți, nu știam exact cum să procedăm cu aceste turnuri, așa că istoria noastră de, 20 de ani, concretizată prin 30 de blocuri livrate, proiecte finalizate, vorbesc de regim de înălțime între P+2, P+4 până la P+10, zona Mamaia, zona Constanța și nu numai, ne-a dus către varianta asta, către soluția asta. Hai să construim un turn, să vedem dacă suntem în stare să facem așa ceva. Și tehnic, cum e să construiești pe malul mării turnuri de câte etaje avem pe Marina și Olymp? Sunt 15 etaje, regimul de înălțime nu reflectă în tocmai 15 etaje pentru că structura turnului Marina este ușor altfel. Este un subsol cu un parter înalt, astfel că numărul de etaje înseamnă ceva, iar înălțimea turnului înseamnă altceva. Este un pic mai înalt decât am măsurat efectiv etajele.
Greu. Fug de cuvântul provocare pentru că e ca și cum n-aș ști despre ce e vorba. Nu, știm exact despre ce e vorba, doar că avem soluții tehnice rezultate din proiectare, nu facem rabat la așa ceva. E de lucru cu apa. E de lucru cu nisipul. Pompați continuu apă, nu? Din fundație. Am pompat foarte serios pentru că fundația de la Marina chiar a fost o tehnologie acolo, o soluție tehnologică la vremea ei, adică acum o vară, acum un an și jumătate, în urmă cu 2 veri, chiar am scris niște articole care sumarizau cumva cantități, procese, faze de execuție. A fost o fundație specială cu piloți forați, cu puțuri, cu epuizmente. Aș plictisi lumea să intru în detaliile astea pe care le-am mai descris odată și le-am descris atât către oameni care m-au întrebat, cât și scris efectiv, să vedem și noi cantitățile astea, cum arată. E un articol care se numește Fundația Marina Tower în cifre. Adică ce presupune o fundație de 2,5 milioane de euro. M-ați dat lucrare de masterat. Cam așa ceva. Am întâmpinat, am avut un moment de cumpănă, nu ne-am propus, Doamne ferește, să abandonăm proiectul pentru că deja eram all-in acolo. Dar am avut momente când a trebuit să ne sfătuim cu specialiști, când a trebuit să găsim niște soluții, pentru că ne era greu să scădem nivelul apei. Era foarte aproape de mare, minus 8 metri sub nivelul mării și nu reușeam până la urmă să scădem, să facem partea de epuizment așa cum ne-am fi dorit, cât să avem suportul pentru armarea radierului. Și a trebuit să apelăm la experți, am folosit niște betoane imersate, am avut tehnologie. Deci dacă discutăm despre Marina, este atât aspect, este atât luxul ăsta premiumul ăsta pe care încercăm noi să-l definim ca proiect, dar avem și soluție tehnologică și asta este mândria noastră ca orgoliu de profesionist, de constructor. Par foarte aplicat pe zona tehnică, așa? Tu personal. Da. Se simte, da. Sunt inginer constructor, civilist. Vorbești ca un inginer constructor. Da, mulțumesc, ești amabil. Ceea ce e foarte bine. Asta da, e bine. E bine, da. Am înțeles. Dar specialitatea mea, și aici este marea asociere pe care am făcut-o cu Cristi și ne-am împărțit sarcinile, specialitatea mea este managementul și organizarea activităților de construcții. Adică eu sunt project manager cu acte. Și dezvoltator de meserie, tot cu acte, pentru că sunt constructor, adică aici întrunim niște elemente pe care le găsim mai rar în zona de real estate. Aveam o discuție relativ recent cu prietenul comun, cu Codin Maticiuc, care v-a ajutat și încă vă ajută foarte mult timp ne ajută deja de foarte mult timp în marketarea proiectelor, care a zis o chestie care, el nu e un inginer, e un artist, așa, ca formație, dar spunea că lui i-ar plăcea, sau ceva de genul ăsta, sper să nu greșesc, că lui i-ar plăcea să cumpere de la oameni pe care îi vede foarte aplecați pe zona tehnică, pentru că îi dă lui o siguranță că, dacă omul ăla mi-arată că e pus pe treabă acolo, inginer adevărat, cu echipe bine așezate, structurate frumos, știe că va cumpăra un produs de calitate. Și mi-am dat seama că are dreptate cumva. Adică oamenii, clienții când cumpără, văd podcastul de concept, văd diverse ad-uri pe diverse materiale, văd diverse persoane care vorbesc, dar nu ajung să vadă și nici nu au timpul și energia și cunoștințele să vadă de fapt ce s-a lucrat în spate. Și de fiecare dată când vezi însă un profesionist care vine și îți vorbește pe limba tehnică, deși tu nu înțelegi, cumva o respect și îți dă încredere. Spui, omul ăsta știe ce vorbește, cu siguranță îi pasă și cu siguranță produsul lui are șanse mai mari să fie unul de calitate. Greșesc? O să revenim și la Codin și modul nostru de colaborare și mai ales cum am început colaborarea, pentru că se referă strict la aprecierea lui Codin față de ce a văzut că facem acolo. Poate până la momentul ăla fie nu ne-am prezentat noi suficient, fie nu ne-am lăudat noi pe măsura
performanței pe care am avut-o, dar revenim la Codin. Partea asta despre care vorbești tu cu privire la ce înseamnă omul, ce înseamnă implicarea, ce înseamnă calitatea, ce înseamnă implicit produsul, pe mine și la încrederea pe care un cumpărător o are în cumulul ăsta de factori pe care îl vede în fața lui cu privire la o achiziție de apartament, toată povestea asta este undeva pierdută în piață. Adică nu știu în ce măsură un client apreciază sau mai degrabă consider că ar trebui să aprecieze tot cumulul ăsta de factori pe care îl vedem aici. Dom'le, am înțeles, dezvoltator este un om cu capital. Foarte frumos. Ce meserie are? Habar n-am. Ce-o fi el? Mecanic auto. Sau măcar echipa lui, ce meserie are. Dom'le, echipa lui, mai departe, cum face? Ce face? În ce măsură e implicat? E doar un business sau nu? Merge el pe șant, verifică el ce se întâmplă acolo. Nu discutăm aici de reglementări legislative, nu discutăm aici de ce te obligă legea să faci. Legea te obligă să faci și dacă ai gogoșerie. Trebuie să respecti niște standarde. Ok, faci tu gogoșile? Ești acolo să vezi ce brânză pui, ești acolo să vezi ce ulei folosești, la cât îi schimbi uleiul. E important. Ori discutând așa de produs, nu discut de preț, de valoare mic, mare, nu. Discutăm pur și simplu de produs. Ai deschis un subiect care pe mine mă preocupă și mă frământă foarte tare. Propui produs premium, propui tehnologie, propui siguranță în construcții, vine clientul și spune, e scump. Scump raportat la ce? Scump raportat la ce? Da, ce înseamnă scump, ce înseamnă ieftin? Pe mine nu mă interesează că ai investit 2,5 milioane într-o fundație. Pe mine mă interesează. Mă interesează în primul rând că eu sunt cel care trebuie să optimizez acest cost și să înțeleg de unde fac rost de bani ca să creez un asemenea produs. Deci, în primul rând, pe mine mă interesează partea de investiție inițială, da? Iar pe mine mă interesează, pentru că eu sunt constructor și trebuie să-mi respect niște normative. Și eu trebuie să-mi respect soluția care mi-a rezultat din proiectare. Eu am o răspundere în fața legii pentru așa ceva. În plus, am o răspundere față de tine, client, să-ți ofer ceva serios. Eu nu pot să-ți ofer și aia, și aia, și aia, dar să-ți dau apartamentul cu un preț, habar n-am, derizor. Există un principiu în economie căruia îi se spune mâna invizibilă. Atunci când ești într-o industrie care are profit la un anumit nivel, în mod natural sunt atrași mai mulți de acea industrie, încep să investească și competiția crește, automat scade marjele de profit, scăzându-le, de aici metafora, mâna invizibilă care ți-a din profituri, știi? Cumva competiția asta care, în momentul față în România, în orașele mari, nu se simte neapărat, pentru că încă stocul este relativ mic raportat la cererea potențială, pentru că noi avem stoc majoritar în România vechi, dinainte de 89, și dorința însă a multor români care câștigă din ce în ce mai bine să trăiască mai bine. Și trăitul mai bine înseamnă inclusiv o locuință mai bună, pe care dacă o iei într-un imobil mai nou construit, șansele să fie mai bune sunt mai mari. Confort mai mare, poate servicii în plus, facilități, comunitate mai faină și așa mai departe. Da. Mi-ai pus ideea. Nu contează, putem vorbi și nu e niciun fel de problemă. Că se diminuează un pic din profit. Așa. Spuneai. Da, de mâna... Da. Plecând de la mâna invizibilă, totuși mă gândesc că am auzit deseori treaba asta. I-am băgat în fundație 2 milioane jumate. Da. Știi? Nu pot să-ți dau un preț mai mic. Totuși, clienții nu putem să-i condamnăm că vor un preț mai mic. Adică am putea să spunem, îmi pare rău, nu ești potrivit pentru aici. Da. Care e un răspuns foarte corect. Eu acum vorbesc din sfera comercială, știi? Sau putem să ne gândim cum am putea, pe termen mediu și lung, poate să găsim o formulă de scalabilitate a construcțiilor care să permită un cost mai mic de construcție. Asta e o întrebare pentru toată lumea în general, pentru că n-a descoperit nimeni acea metodă. Sunt câteva formule de prefabricate, sunt câteva formule de, materiale prin care se poate construi mai repede și scade practic costul manoperei, dar în esență nu prea reușești. Iar imobiliarele mai au încă un aspect, faptul că au nevoie de un timp destul de mare de construcție. În schimb, oamenii, când piața începe să meargă în ce în ce mai bine, se grăbesc să cumpere într-o anumită zonă.
și în acea zonă ai un număr de terenuri relativ limitate în care poți să construiești. Nu poți pui bloc peste bloc, nu poți pui 3 Marina Tower unul peste altul, știi? Și de aici și efectul ăsta că pe lângă costul de construcție care îți crește foarte mult, și prețul îți crește pentru că se bat mulți clienți pe o singură locație. Da? Așa că un răspuns mai corect ar fi în momentul în care un client vrea un preț mai bun, păi bă, uite, da, într-adevăr, și eu aș vrea să-ți ofer, dar din păcate tehnologia actuală îmi permite să construiesc doar la prețul ăsta și cam ăsta este prețul. Da? Pe de altă parte, o locație mai bună ca asta nu găsești. Și în momentul în care vorbești despre locație, acolo efectiv clientul nu știu ce poate să-ți mai zică. Pentru că o locație precum Marina Tower, cum aveți și cum avem aici în zona de nord a Constanței, păi, e unică. Real este unic. Eu știam de voi înainte să ajungem să ne cunoaștem și să lucrăm împreună și tot timpul am apreciat locul respectiv. L-ați prins bine. Pentru faptul că ați avut știința, cunoștințele, capitalul, curajul la momentul respectiv, pentru asta compania care dezvoltă merită un profit. Asta ca să răspund tuturor celor care zic că ok, dar faceți oricum profituri foarte mari. Bă, sunt niște profituri. Din studiile noastre cam pe la 30-39% per fiecare proiect. Sunt poate un pic mai mult, cine știe să facă temele mai bine. Dar dacă le împarți la numărul de ani, la riscurile inerente, că atâtea proiecte sunt litigii, mai ales prin București, cu autorizații, nu mai zic, bă, e posibil să fie justificat. Hai să o luăm și în partea cealaltă, că eu sunt întâmplător și într-o companie de investiții și ne uităm la când investim. Dacă ai un randament corect, omul nu vine să pună banii cu tine. Și atunci cine are dreptate? Ăla care cumpără sau la care investești? Proiectul Marina Tower sau Olimp Tower, poate ajungem să vorbim și despre proiectul de la Olimp, durează 3 ani. Și noi discutăm aici 3 ani, poate de aproape execuție intrinsec, nu de pregătirea proiectului, nu de achiziția terenului, proiectare, autorizare. Eu vorbesc de când mă apuc. Pot să-ți arăt pe un grafic exact din câte luni se poate lucra, ținând că suntem și la mare, 2 luni ne oprim în perioada verii. Da. Că e stațiune, așa e prevăzut în autorizația și de în Olimp și construire. în Mamaia, nu? Și în Olimp și în Mamaia, da. Deci iarna, vara-i vară. Asta este. Nouă ne rămâne 8 luni de execuție. Asta înseamnă un proiect care totuși se derulează în 3 ani. Nu am cum să fac altfel. În momentul în care bași prima sapă. De când mă apuc de Dar până proiectezi, încă până 2. cumperi terenul, până Încă puzi dacă ai nevoie hai de să puz. lăsăm, hai să zicem că lăsăm, uite, noi suntem ăia fericiți, avem o variantă consacrată în care terenul cumva, vedem, facem o asociere, să presupunem că nu investim bani în teren. Vorbesc de noi, nu de un constructor oarecare. Da? Costul presupune și o așezare a acestor bani în decursul a 3 ani, pe care dacă i-am, ce fac cu ei? Muncesc de ei. Nu-i țin la bancă să-mi iau o dobândă, nu? Ori am o inflație. Am niște costuri, pur și simplu. Și poate că nici nu am banii să duc tot proiectul. Din nou trebuie să adun niște bani de pe piață, am un cost al acestor bani. Deci nu e chiar așa. Când vezi un proiect în derulare de 3 ani, nu te poți aștepta ca acel proiect să fie ieftin. În primul rând, faptul că durează 3 ani înseamnă că acolo se întâmplă ceva special. Pentru că pot să fac la fel de bine, avem dezvoltări imobiliare, case. Facem 20 pe an, 40 pe an, habar n-am, facem câte vrem noi. Ce mari stadii am acolo de Acolo e mai rapid, că poți să le produci, produci mai repede. Îmi fac treaba bine, îmi fac treaba corect, dar am proiecte foarte scurte. Acolo pot să spun, costul banilor e cel care e. Într-un an de zile îl închid așa, mai mult sau mai puțin, rămân cu partea de finisaj, îmi închid cumva analiticul, rezolv cumva și contabilitatea, ok, am scăpat de el. Dar aici vorbim de 3 ani. În 3 ani gândește-te numai inflație ce înseamnă. Da. Gândește-te costul banilor, gândește-te poate mă împrumut de bani ca să-l duc. Am niște costuri. Nu poți să vii într-un bloc ca Marina să spui da, parcă n-ai așa ceva și mă compar cu un P+3. Nu poți, este cu totul altceva. Nu discut, hai să lăsăm la o parte tehnologia. Tehnologia știi cât nu stă în picioare pentru cei care comentează până vine cu tremurul. Atât. Când vine cu tremurul, atunci zice, bă, nu puteai să faci și tu? Păi am făcut, dar n-ai vrut la mine. Ai vrut la ăla, vezi că a căzut. Sperăm că nu se va întâmpla. Nu se va întâmpla. Ori prețul ăsta vezi că se regăsește undeva până la urmă, mai ales în proiecte de anvergură. Pentru că n-ai numai tehnologia, ai și costul banilor efectiv. Într-adevăr, ai profitul
realizat din muncă, te agiți acolo 3 ani de zile să coordonezi ceva pentru un produs finit. Ciclul este foarte lung, ciclul de execuție este foarte lung până când livrezi un asemenea bloc. Aici este marea provocare și să stai și focusat timp de atâția ani, să duci la capăt un proiect. Un proiect cu continuitate, cu coordonare de specialități, cu oamenii necesari. Gândește-te ce fluctuație de forță de muncă am, gândește-te că eu nu înlocuiesc un inginer într-un asemenea proiect, eu nu-l iau ca pe un vânzător la teșghea. Mie, dacă îmi pleacă un inginer, e deranj acolo. Nu vorbesc de relația cu oamenii din șantier, nu vorbesc de relația cu furnizorii, nu vorbesc de relația care deja există cumva. Eu discut aici că dacă îmi pleacă un inginer, eu trebuie să stau din nou și să-i pregătesc toată partea tehnică. Ai preluat din punctul ăsta, du-l mai departe astfel încât să-mi finalizez. Stau cu el o perioadă, nu-ți ascund, stăm cu el acolo. Suntem ingineri, stăm cu el acolo până când ne lămurim că a prins ritmul, că a înțeles despre ce e vorba. Mai ales într-un proiect de tip, uite cum îl am pe ăsta retras, cu etaje diferite, n-am plan etaj curent, nu am un bloc standardizat în care spun ăsta e etajul curent, ritmul știți, continuați. Nu. Eu stau la fiecare etaj să verific dacă se respectă detaliile tehnice. Deci e complicat. Tavi, aș vrea să te sustrag așa puțin de la nivelul expertizei tale, să ieșim puțin în exterior. Înainte să ne întoarcem către Olimp, vreau să stăm puțin pe Constanța și oportunitățile economice ale orașului. De când lucrez pe Constanța, când lucrăm pe Constanța, de concept de anul trecut din vară, am văzut și plusuri și minusuri, evident, ca în orice loc, dar ce am simțit cel mai mult este că este o ușoară dorință de a redeveni orașul acela sclipitor care a fost la un moment dat în istoria României. Nu de mult, Constanța era al doilea oraș al țării. Da? Acum nu mai este, a scăzut și ca populație și ca economie. Cum îl vezi în următorii ani? Intrăm în Schengen, se extinde aeroportul, există interes geostrategic la Marea Neagră și așa mai departe. Cum se simte în Constanța și totuși tu cred că te poți și uita din exterior așa puțin să vezi dacă într-adevăr se și potrivesc previziunile? Eu mă feresc să-mi dau cu părerea acolo unde nu sunt foarte priceput sau foarte sigur pe ce spun. Tot ce pot să îți spun sunt doar constatări. Adică știu că se va extinde portul, iar asta e o informație foarte importantă pentru că uite de ce înseamnă în lume ce înseamnă porturile astea care generează venituri, care înseamnă mărfuri, care înseamnă costuri, taxe, impozite, angajați, salarii, înseamnă ceva. Ori dacă totuși aeroportul ăsta se extinde, dacă, uite, se finalizează Casino, poftim, pare iconic așa. Nu știu dacă el va fi în circuitul ăla de gambling până la urmă, dar dacă ar fi, uite, sunt o grămadă de clienți, avem clienți din Israel care caută așa ceva. Dom'le, vreau să iau acolo. Ai casino? Nu mă interesează. Deci există și asta. Auzim acum că domnul Dascălu cu Iulius Mold vrea să facă acolo o explozie de... Nu? Cam de bine de rău s-a finalizat autostrada asta care duce aproape până de Mangalia, deci avem toată zona de litoral, avem infrastructura, cel puțin București. București, port, mare, casino, șosele, nu știu, se întâmplă ceva. Poate se întâmplă ceva și cu aeroportul. Aeroportul ăla cu Călniceanu este în momentul ăsta cumva o tragedie. Adică am avut niște invitați și în momentul în care veneau cu un avion privat și când ar urma să vină avionul, nu știu, mai erau 15 minute, au aprins lumina la aeroport. Adică era așa ca acasă. Vezi tu dacă e cineva că, nu știu, parcă e lumină în sufragerie, știi? Nu poți la nivelul ăsta să duci un aeroport, dar premizele ar fi că se întâmplă ceva acolo. Asta legat de ce observ eu din afară. Ce observ eu din afară, dar dinăuntru, eu constat că ce construim noi se vinde. Și ce constat eu este că zona de Constanța cumva am epuizat-o, pentru că funcționăm de atâta vreme în Constanța și am livrat 30 de blocuri până acum. În Mamaia, în Constanța, în zone interesante, în Faleză, deci am livrat în Constanța. Acum am început să livrăm, să vindem către București. Și vindem către București zonă de antreprenor, venituri 100.000 pe an.
Ori asta înseamnă 100.000, înseamnă un trai bun, un trai decent, un trai echilibrat, înseamnă un om corect care la nivel de 100.000 își permite să-și plătească și taxele. Câte taxe poate fi la 100.000 până la urmă? Dacă e să ai un business corect, poate chiar de familie sau ușor extins față de familie. Să-și plătească taxele. Da? Ori asta înseamnă că accesezi o zonă bună de București, care se gândește foarte serios și asta face, investește la Mamaia, investește la Olimp, investește la Constanța. Deci, premizele ar fi să se întâmple ceva bun la Constanța. Cam așa văd și eu lucrurile de aici. O să fac o paranteză ca să nu ne primim hate pe YouTube. Autostrada până la Mangalia se termină de adevăr acum la Gigea, dar este proiectată deja, zic bine, nu? Sau este în proiect să se construiască până la Mangalia complet, adică să ne unească cu Bulgaria prin Dobrogea. Dar avem și un drum rapid. Nu e autostradă, dar avem bucată rapidă. Deci nu avem e bucată autostradă, rapidă, dar este va fi și o autostradă expres, care va ocoli pe cealaltă parte a lacului Techirghiol până în sudul Mării Negre și știu că se avansa pe ea. Poate greșesc. Nu verificasem informația relativ de curând. Cam așa văd și eu. Am mai studiat diverse trenduri în ce informații vin către noi, mă uit și în exterior, total subscriu la ideea că un port mare are și un oraș prosper. Într-adevăr, portul deservește cumva mai degrabă economia națională, mai mult decât economia locală, în mod ironic, deși este amplasat chiar în orașul Constanța, dar există enorm de multă mișcare locală, de genul subantreprenori, angajați în port, taxe, așa mai departe, care ajută la fața locului. Eu aș mai totuși, pentru că n-ai menționat, aș pune multă enfază și pe faptul că România, din vedere militar, devine extrem de importantă, iar Marea Neagră ne leagă de această zonă ușor fierbinte, să nu zic fierbinte neapărat, ușor fierbinte, care ne și responsabilizează să fim bine organizați acolo și știu, din diverse surse, probabil și tu, de multiple proiecte în zona asta, care iarăși creează mișcare economică în zonă, creează potențial de renting pe proprietățile pe care tu le dezvolți sau dezvoltătorii mari le dezvoltă și așa mai departe. Aici despre clienții de 100.000 de euro pe an. Da, era aici o întrebare pe care o pregătiseră colegii mei legat de cine sunt... Noi ne desfășurăm după un program? Nu, dar mai trag ochiul așa din când în când. Și spunea așa, cine sunt clienții, care e tipul de cumpărător ideal pentru Marina Tower și Olimp Tower. Ai apucat să spui deja despre antreprenori, poate fi executivi, 100.000 de euro pe an este un salariu de director de bancă sau nu neapărat top manager, poate fi și un pic mai jos. Eu am reținut de la tine că ar trebui să facem un podcast educativ. Și aș vrea să-mi aleg foarte bine cuvintele pentru a mă raporta mai presus de toate la un tip de client și nu la produsul meu. Ca să ne lămurim cu ce oameni avem de-a face și către ce doresc acești oameni să se ducă. Nu neapărat către produsul meu. Produsele mele sunt două, mari și late, unul premium lux, aspirațional și unul familie, utilizare. Dar nu vreau să vorbesc despre produsele mele, ci vreau să vorbesc despre segmentul de oameni segmentul de clienți care s-ar îndrepta către aceste produse și mai ales în perspectiva dezvoltării Constanței, în care am spus că îi atrag către produsele mele, deci sunt interesat să meargă acolo. Avem, deci unul dintre produse, dacă vorbim despre Marina Tower, acolo este, discutăm de oameni de afaceri sau antreprenori cu mulți bani. Și când spun mulți bani, spun așa, cu gura plină, mulți bani, pentru că nu este un produs care să aibă la bază neapărat un yield, o eficiență, o sustenabilitate, am înțeles că să vorbim despre asta câte ceva. Ăsta este un produs aspirațional. Marina Tower este un produs în care ai acolo pentru că ai acolo, pentru că acolo e acolo și nu dincolo. Punct. Ăsta este produsul. Marina Tower. Nu știu dacă dacă vreun cumpărător de la Marina Tower se întreabă cu cât să-l închirieze, dacă ar vrea să-l închirieze. Da? Nu știu, noi mizăm pe Marina Tower, după finalizarea vânzării, să existe revânzare
fără niciun fel de întrebare cum se vând vilele pe Dorobanți. Bună ziua, cât costă? Atât. Și câți metri are? Pac, ți-am închis telefonul. Vrei să cumperi aici? Ăsta-i prețul. Nu mă mai întreba. Câți metri are, câte camere, nu mă întreba. Vrei să cumperi aici? Da. Adică este un produs, noi mizăm că acest apartament la Marina Tower ar trebui să fie vândut strict sub formă de e liber un apartament la Marina. Vrei să cumperi? Da. Bă, când vrea cineva să vândă, te anunț eu. Atât. Ăsta este Marina. Iar pentru acest produs, nu pot să nu fac referire și la VIP-urile care au cumpărat în blocul ăsta. Dacă ele sunt de acord să zic. Sunt de acord, da. Și uite, Codin a cumpărat la noi din fază de proiect și îți spuneam, am zis că o să revenim la subiectul ăsta. El a fost foarte impresionat de ce facem noi la un alt șantier, la un Tomis Tower 1, unde am construit 5 subsoluri de parcări. Minus 18 metri. 5 subsoluri de parcări. Numai fundația am ciocănit acolo 2 ani. Ori pe Codin l-am adus, a văzut și a spus băi, cu voi e ceva, ori nu sunteți, aveți probleme la cap sau s-a întâmplat ceva. Adică nu poți să faci asemenea lucrare, lumea să nu știe. E ceva aici, o lucrare de asemenea învergură, atât costuri, tehnologie și așa mai departe. Nu se poate tu să stai să ciocănești aici 54.000 de metri cub de săpătură la minus 18 metri, la limita mineritului. Am întâlnit piatră, am întâlnit stâncă, am avut relee din 6 excavatoare cu care scoteam pe o parte pământul. Adică o muncă de asta în care nu mai stai să te gândești, e eficiență, nu e eficiență economică. Bă, ne-am apucat, hai să facem. 5 subsoluri de... A cumpărat Codin văzând ce am făcut dincolo. La Tomis Tower. A văzut ce am făcut la Tomis Tower și a zis, băi, nu, vreau și eu aici. Aici ce faceți? Tot așa ceva. Ok, vreau și eu și aduc după mine pe cine pot. Și a adus mai departe VIP-uri. Nu știu. Ștefan Lucian, Global Records, care a cumpărat de la noi, implicit Ina. Exact. Antonia, Velea, a luat Shelly. Avem câțiva oameni care s-au tras unul pe celălalt, atât pentru poziția asta cu cluburi, că e de acolo, da? Dar în special cu privire la preț. Care am zis, băi, asta este produsul, asta este marfa. Am făcut o comparație acum un an și ceva, în care comparam Marina cumva cu un Rolex. Ok, ai un Rolex, e ceva. Adică ceasul îl arată foarte frumos și telefonul. Ora. O poți vedea și pe telefon, nu trebuie să dai. Dar dacă ai un ceas la mână de marca asta, înseamnă ceva. Ai un apartament la Marina, poate că înseamnă ceva. Deci ăsta este un produs și clientul ar fi un om cu bani, interesat de a fi în miezul lucrurilor. Nu știu dacă să fie văzut neapărat, sau să fie văzut, nu știu, așa ceva, și care nu are în vedere neapărat un calcul economic aici, pentru Marina. Pentru Olimpia altceva. Să știi că totuși este și un calcul economic. Ok, nu-ți dă un randament poate mai bun decât în alte locații, pentru că e un produs de lux. Da. Real. Iar produsele de lux nu au randamente tradițional foarte bune, însă au totuși o componentă investițională de foarte mare importanță, pe care mulți o omit. Sunt deseori întrebat, de ce să investesc în imobiliare? Că randamentul la închiriere e doar 6% net. Eu pot să mă duc la bursă și fac 10%. Ok, go for it. Dar omiți de fapt că la bursă ai într-adevăr și acolo dividende versate pe de capital, dar ești un pic biased, pentru că dacă te uiți la bursă și spui că faci 10% pe de capital, trebuie să te uiți și la imobiliare la fel. Ok, poate fac mai puțin, poate fac doar 4 sau 5% sau 6% la Marina Tower, dar șansele ca acest imobil să se aprecieze în timp sunt foarte mari prin prisma locației. Deci există un câștig investițional imens aici. Pentru că, una mână, va fi stoc foarte limitat. Absolut. Da, după ce sunt toate vândute, cine le cumpără de regulă le ține. Da? Pentru că e o locație unică. Exact. Și atunci când se eliberează, se bată mulți pe ele. S-a întâmplat deja în București, adică nu-i poveste. S-a întâmplat în locațiile care probabil știți, ale celor de la One United, care vindeau la un preț și pe durata construcției, care a crescut gradual. Și după ce a fost gata, s-a și inclusiv triplat. Pentru că locația era excelentă.
Și pe vremea când erau în construcție, nu erau ieftine nici atunci. Tot așa, datorită inflației, creșterii economice a României, dar foarte important, datorită faptul că era locație unică și toți vreau să stea acolo. Numai că și-au dat seama cât de important este locul doar după ce a fost gata. Cred că cam așa va fi și aici. Adică, ok, poate dai mai mult decât de la un apartament la mare în altă parte. Ba da, în momentul în care o să fie gata, câți oameni o să vrea și acolo? Legat de ce ai menționat-o mai devreme, deja acolo unde construiesc ei devin locații. Asta ne dorim și noi să facem. Încă o dată? Unde construiește One Da. devine locație. Da. Dacă mâine One probabil se hotărăște să construiască în Ferentari, înseamnă că acolo s-au gândit ei ceva. că ar fi ceva și e un potențial și se întâmplă ceva și va deveni locație. Asta ne dorim și noi să facem aici. Da. Cred că are un nume, treaba se cheamă gentrificare. Da, în momentul în care te uiți pe planul de dezvoltare ale orașului și sunt convins că Andrei și cu Victor de la One fac lucrul ăsta, se uită, ok, bun, ce alte zone decât cele tradiționale în care deja avem potențial de dezvoltări se poate dezvolta orașul? Și te uiți după câțiva marcări. După, evident, infrastructura, metrou, așa mai departe, după zone de business, existente sau potențiale, da? După căile de acces către exterior, da, în nordul merge bine, pentru că chiar Andrei Diaconescu mi se pare că a spus într-un podcast, la nord de București e mai multă țară decât la sud. Adică șanse mai mari să ducă românii către nord decât către sud. E și muntele, e și ieșirea către, așa, nord-vest, poți să ieși către vestul Europei. Și de asta. Știți că mai sunt și alții, dar în momentul în care gândești holistic harta unui oraș sau unei regiuni sau unei întregi țări, poți să dai seama repede, bă, e posibil ca Sibiu să crească ca oraș. Că e în mijlocul țării și deservit de 3 autostrăzi, 4 autostrăzi, adică ce puțin, 3 deja există. Da, e clar că va crește. Sau Clujul, deși au crescut până acum, e foarte bine amplasat în centrul Transilvaniei, cu acces rapid către vest. Face acum și autostrada care leagă cu Oradea. Deci Clujul are șanse continuare să crească. Dacă te uiți după aia local la nivel de București, la fel îți dai seama, sau la nivel de Constanța, la fel îți dai seama. Bă, nu prea mai unde să mai dezvolți în Floreasca, cu s-o cam dus terenurile. Unde mergem acum? Hai mergem Cotroceni. Nici Cotroceni nu mai poți. Hai să extindem. Unde? În Răzoare. E Cotroceni acolo? Exact. Nu e. Nu e Cotroceni și îi spune, cum îi spune? Dar ei au lărgit cartierul, pentru că e ok, peste o stradă de Cotroceni. Da, și a devenit locație. A devenit locație pentru că are de toate acolo. Da. Mi-a plăcea să reușiți și probabil că vom aștepta și noi. Asta încercăm și noi, să identificăm niște zone în care să știm că asigurăm tot ce e nevoie și prin ce facem noi acolo să creștem zona, să devină locație, pur și simplu. Nu vreau neapărat locație să construiesc și eu acolo. Vei tu să creezi locație. Exact. Mult succes. Suntem lângă voi în proiectul ăsta. Hai să ne ducem către Olimp. Olimp e o stațiune mai puțin cunoscută de, să zicem, marea masă a populației. Cel mai mult se duc în Mamaia și în Vamă. Ce puțin așa era când mă duceam la mare. Olimp e o stațiune mai nouă pe harta, sau bine, Olimp Neptun, pe harta dezvoltării, să zicem, mai mari. Să nu zic neapărat sustenabile, că România, din păcate, nu se face foarte sustenabil la mare încă. Dar pare că e mai așezat Olimpul decât Mamaia Nord, de exemplu. Da? Cum a mers proiectul până acum acolo și de ce ați ales locația? Olimp. Terenul îl aveam de ceva vreme și, într-adevăr, ni s-a părut pentru o perioadă că nu s-ar întâmpla ceva spectaculos. Odată cu mutarea asta către Vamă, lumea a început să fie mai aproape de Olimp și mai aproape de Neptun și de stațiunile din sud. Ca atare am decis că am putea să ne orientăm și către Olimp. Nu suntem singurii care au construit acolo, mai sunt câteva proiecte. Unul chiar foarte cunoscut. Chiar în zona asta și atunci am zis, hai să vedem, totuși oamenii s-au dus către sud, hai să vedem ce ar presupune proiectarea, așa, încet, încet ne-am apropiat de proiect. E început deja din primăvară, imediat facem un an, dar ți-am spus, la noi anul de muncă e redus cu vara, e redus cu iarna, de asta mi-e greu să-l socotesc
Și ca execuție, momentele grele le-am depășit, l-am scos din pământ, suntem undeva la etajul 2 în momentul ăsta. Am avut o soluție de fundare mai simplă decât la Marina, aveam încălzirea făcută, am știut despre ce e vorba, mai simplă, e sus pe faleză, e alt tip de teren acolo. Nu ați așa de multă apă. N-am avut apă mai deloc, pentru că e sus pe faleză, n-am avut adâncime atât de mare de fundare, avem 2 subsoluri într-adevăr de parcări, dar în siguranță, tot piloți forați, tot grindă de coronament, tot piloți de incintă, deci inginerie avem și aici, bani băgați în fundație, o grămadă. Dar am avut și 2 subsoluri de parcare, iar aceste subsoluri sunt de 3 ori mai late decât lamela blocului în sine. Da? Deci e ca și cum am construit în pământ 6 etaje, dar distribuite altfel, pe 2 niveluri și ceva mai late. Da? Iar ca vânzări, proiectul a fost nesperat. Deci noi am făcut niște vânzări foarte bune anul trecut, pe proiect, în fază de săpătură. E adevărat, aveam discuția asta, ce înseamnă să ai bani băgați în fundație versus într-o suprastructură. Ca marketing, oricine ar vrea să vadă o structură. De 2 milioane zici, te uiți la blocul ăsta și zici, dom'le, extraordinar, ce structură nemaipomenită față de mine care ce arăt, o groapă. Însă, dacă am un client 2-7 educați și interesați de siguranța lor, să știi că și partea de săpătură, dacă ți-aș aduce să vezi cum arată săpăturile la blocurile astea, sunt impresionante. Dacă ai vedea cum arată incinta asta săpată și cum arată partea asta de turnare și ce înseamnă turnarea unui radier de 2 metri, unde am avut 3500 de metri cub fără 4 metri, 3496 de metri cubi într-un radier de 2 metri pentru Olimp Tower, n-ai cum să spui, domne, nu-mi doresc și eu în blocul ăsta, sau n-ai cum să nu apreciezi, domne, uite, oamenii ăștia se străduiesc să facă ceva. Deci, se vede pasiunea. Deci vânzarea despre care spun, gândește-te, sunt 210 apartamente, suntem la etajul 2, mai avem 94 de vânzare. Mă refer la semnate. Parțial în avans, parțial tranșe, pentru că ne-am permis asta. Da, felicitări. Și îmi place când povestești că ești foarte pasionat de cred că ți-ar cum plăcea, se construiește. Cred că ți-ar plăcea și ție sau chiar oricui. Sunt oameni care spun, anunță-mă la nu știu ce stadiu sau nu e așa, îi trimit o filmare, ce băi, extraordinar ce faceți acolo. Deci arată și bine, să vezi ce se întâmplă acolo, cum crezi, să vezi o lucrare de anvergura asta, da, înțeleg și eu în ce bag bani. Și avem clienți foarte fericiți să ne plătească. O dăm în politici corporatiste, eu nu-mi sunt clienții. Nu-mi sunt clienții, în principiu se ocupă ei, văd că lucrăm, eu știu, eventual îi întreb, poți să-ți trimit factura? Îi trimit factura, plătește cu plăcere, pentru că vede ce execut. Nu ne jucăm niciunul, nici noi de a construcțiile, nici ei de a plată. Da? Zi-mi, te rog, pe partea de sustenabilitate, ce ați implementat în proiect? Avem pompe de căldură, avem ventilație pe recuperare de căldură, avem fațadă ventilată. Povestește-mi puțin aici. Eu am observat interesul ăsta pentru ce înseamnă sustenabilitate ca și concept. Sunt constructor. Poate din afară subiectul ăsta pare așa ceva foarte amplu, foarte inovator, foarte... pentru noi nu înseamnă decât o adaptare la piață. Pentru mine, constructor, eu dacă spun sustenabilitate, pe mine nu mă impresionează foarte tare. Sunt niște principii simple. Vorbim de, nu știu, zidărie cu materiale NZEB. NZEB, da. Ce ar presupune acest material suplimentar față de o zidărie pe care o am eu? O tehnologie în plus care mi-ar asigura un alt transfer sau o altă păstrare a transfer de căldură sau de, eu știu, sau să-mi păstreze rece în cameră. Nu înseamnă nimic altceva decât era până acum. Dar sunt niște terminologii care se folosesc într-adevăr și pe care eu am obligația să le implementez în proiectele mele. Foarte frumos. Deci tu le faci pentru că trebuie sau le faci pentru că și crezi în ele? Nu, eu le fac pe cale de consecință acestui domeniu care evoluează așa cum evoluează în IT inteligența artificială. Dacă aici s-a ajuns, eu asta trebuie să fac.
În plus, pentru mine, partea progresistă așa din mine, eu nu m-am făcut constructor ca să rămân în continuare să fac mortar sau să studiez la nesfârșit rețeta betonului. Nu, eu sunt constructor și trebuie să evoluez împreună cu piața și cu soluțiile care există în piață. În plus, eu nu construiesc doar pentru mine, eu construiesc pentru clienți care au și ei nevoie să ajungă la zi cu soluțiile care se întâmplă în piață. Ori fațada ventilată este atât estetic cât și parte de izolație un lucru, nici nu văd, dacă mă întreb la Marina Tower, ce altfel de fațadă aș putea să fac? Ce altfel de fațadă? Nu există alta. Deci ca atare, da, sunt foarte mândru că folosesc o soluție definită în capitolul de sustenabilitate. Da, ok. Am parte de eficiență energetică sub formă de pompe de căldură. Da, dar mi se pare că e ceva normal. Propun un apartament premium. Ce trebuie să ofer în acest apartament? Începând cu fundația, cu siguranța și cu parte de cost control atât cât pot, nu? Să-i spun omului, dom'le, dai un ban pe apartamentul ăsta, da în exploatarea lui în timp, n-ai probleme de siguranță, n-ai probleme de infiltrații, n-ai probleme de izolații, n-ai probleme de sunet, n-ai nicio problemă cu el, da? Costuri minime. Smart home, poftim, nu consum curent. Pompă de căldură, energetic ești în regulă, am 1:3, nu știu, apă, aer, nu contează, stop. E obligația mea să fac asta. E un domeniu de consecințe. Dacă vrei să evoluezi, nu ai altă șansă decât să vezi ce e în piață, ce soluții sunt și ce trebuie să adaptezi tu la produsul tău ca să vinzi clientului. Altfel ce să vând? Nu am ce să vând altceva decât să fie un produs sustenabil. Deci folosesc tot ce îți trece prin cap. Da, nu am de pildă aici, ne gândim în continuare cum să facem cu niște panouri fotovoltaice, să vedem ce on-grid putem face, dacă putem face, să vedem unde să stocăm, ne gândim la parte, cel puțin la Marina, unde să fac, am un penthouse aici, am 5 penthouse-uri destul de serioase și vrem și mulți bani pe ele. Cam ce aș putea, cum să fac eu să preiau niște energie, să o stochez undeva, să o folosesc pe urmă și eventual. În general, la blocuri, mai ales înalte, este relativ problematic să poți să rezolvi prea multe probleme doar cu panouri fotovoltaice. Mai degrabă văd o sustenabilitate în designul întregii clădiri, în care pui, cum ai zis tu, izolație foarte bună, inclusiv fațadă ventilată, pompă de căldură ca să consume energie și nu gaz, exact. Pui o ventilație cu recuperare de căldură ca să nu trebuiască să deschizi geamul și atunci păstrezi energia în interior. Diverse lucruri care sunt mai eficiente decât să pui panouri, care oricum cât poate să-ți producă pe o suprafață de bloc raportat la 15 etaje pe care are clădirea, plus subsoruri în care poate ai așa cu nevoie de niște prize pentru încărcare electrică, pentru mașini electrice. E greu să acopere. Poate cu o nouă tehnologie de panouri poate se va putea. Eu doar asta spuneam, că acest capitol este acoperit pur și simplu, nu constituie neapărat o inovație și îți mai spun o idee și cu asta putem părăsi subiectul dacă vrei. Pentru a oferi o clădire sustenabilă, să știi că pentru mine nu înseamnă neapărat costuri suplimentare extraordinare. În plus, eu prin asta mi-aliniez produsul la piață. Deci pentru mine nu înseamnă Păi ce să fac? Pentru ce să iau o centrală termică cu tiraj natural când aia condensația a ajuns aproape la același preț? Pentru ce? Când eu, punând asemenea centrală, îi creez omului o economie la consumul de gaze, pur și simplu. Îmi recirculă noxele, mi-l mai ard odată. Încearcă să mai eficientizeze un pic din arterea aia. Sau la pompe de căldură. Pentru ce? Am înțeles. Cât e o pompă de căldură în plus față de o centrală? Triplu, dublu, dar în valoare absolută cât? De la 1000 la 3000. Păi cât vreau eu pe un apartament? Eu ce ofer de apartamentul ăsta? Faianță? Păi faianță are toată lumea, în orice tip de bloc, în orice tip de apartament. Eu trebuie să vin cu ceva. Cu ce? Cu lift inteligent, cu casă inteligentă, cu izolații de toate felurile, pe cât se poate, să-și păstreze omul rece în casă, să-și păstreze omul cald în casă pe timp de iarnă, că am un sezon acolo, sunt expus la mare. Este obligația mea, ca dezvoltator progresist, da? Să găsesc niște soluții adaptate la piață și mai ales pe aceste soluții să pot să cer un preț corect. Băi, ai de toate. Ce ai? De toate. Ce vrei? Uite, ia formularul de la Daniel, vezi ce înseamnă sustenabil, vezi câte bifezi din el. Ia vezi, din 20 câte am bifat? 17. E sustenabil să trăiești. Îmi place. Mă amuz un pic pentru că de ce mai multe ori în discuțiile cu dezvoltatori
Părerile sunt foarte împărțite, adică cumva NZ-ul și noile standarde i-a scos din zona de confort pe foarte mulți, știi? Și abordarea ta este complet diferită, adică eu ori nu mă așteptam. Pe principiu că, păi, asta trebuie să fac, adică nu există cam de ales. Asta trebuie să fac și mi se pare absolut corect și normal să o fac. Într-adevăr, ai și cu ce, pentru că profitul, sau mă rog, bugetul îți permite pentru că prețurile unităților sunt mai mari, dar abordarea cred că de fapt cea care a dus către un produs la nivelul ăsta de către care este mai natal și anume, eu trebuie să dau cel mai bun produs, punct. Da, eu nu trebuie doar să mă înscriu într-un standard. E normal să dau cel mai bun produs posibil. Dacă am o variantă bună care e și cost-effective, da, bravo pentru asta, Tavi. Mulțumesc. Dacă aveți întrebări pentru Tavi, vă rog să lăsați în comentarii. Știu că printre voi sunt oameni care nu iubesc dezvoltatorii. Da. Noi mai întâi de toate suntem constructori. Suntem constructori înainte, da, exact. Și oameni care vor să vă lase lucruri bune în spate. Da. Hai să mergem un pic către viitor și pe mai am o întrebare faină pe care vreau să o adresez legat de ce mi-a făcut cu Codin, cu fundația. Hai să mergem către viitor. Cum vedeți voi piața imobiliară? Că aici sunt multe discuții. De când a început războiul din Ucraina, a fost un pic lovită piața de la Constanța, mai ales din zona turistică. Da? Și știi cum e. Astăzi toată lumea laudă și un hype, hai să cumpărăm. Mâine, ce faci? Cauți acolo, îți blochezi bani și mai departe. Voi o vedeți cu bătaie lungă, adică faceți treaba asta de 20 de ani, nu de ieri. Da? Cu siguranță nu vă gândiți să plecați în 2 ani, vă gândiți la fel tot cu bătaie lungă. Care sunt perspectivele voastre? În ce direcție se îndreaptă piața, în opinia ta? Îmi cere o părere care va fi subiectivă. Eu sunt constructor. Deci tu vrei să meargă bine? Eu altă meserie nu am. Sau în momentul ăsta nu mă văd făcând altceva. Deci ca atare eu va trebui să construiesc. Că va trebui să-mi adaptez soluțiile la piață, la produs. Ok, o să vedem și asta. În ce măsură o vom face și sub ce formă. Poate o să fac case. Eu știu, poate. Da, o să rezum partea de tehnologie care înseamnă costuri la ceva mai ieftin, ceva mai simplu, ceva mai... Dar de construit va trebui să construiesc. Așa că de plecat n-am unde să plec. Și nu văd altundeva unde să construiesc decât aici. Mai departe, cu privire la ce se întâmplă în piață, nu știu să o spun, eu o văd într-adevăr ca pe un joc între intern și extern. Intern însemnând cadrul legislativ, avem acum o nebunie cu privire la ce am semnat pentru Olimp, cu 5% anul trecut TVA, avem acum plăți cu 9%, dacă nu închidem proiectul nici n-am cum să închid Olimp anul ăsta, îl închid la anul ăsta am 19%, deci suntem într-o situație, gândește-te cam cum arată un contract, cum arată plățile într-un contract în care am în 3 ani 3 TVA-uri. Este hilar, nici nu... Dar asta este, trebuie să te adaptezi, deci nu știu ce va însemna previzibilitate legislativă. Mi-am notat aici o idee foarte simplă apropo de ce înseamnă cadrul ăsta legislativ care mie îmi creează niște premize de dezvoltare sau de frână pentru următorii ani, nu? Dacă de asta mă întrebi. Eu făcând parte din piața asta la modul sunt și constructor și dezvoltator, da? Se elaborează acum, este trimis la Senat, 460 de pagini, nu știu dacă ai idee despre asta, CATUC, Codul Amenajării Teritoriului, Urbanismului și Construcțiilor. Sau mai simplu, Codul Urbanismului. Nu zi așa mai simplu, că de 2 zile mă chinui să țin minte toată terminologia asta, am scris-o și pe foaie, să nu o ratez, adică e complicată atât... Urmează să vină aici în platou la noi, în studio, peste 2 săptămâni, Bogdan Suditu, care e președintele Comisiei de Urbanism de la Primăria București, să vorbim fix pe subiectul ăsta. Eu îmi permit să-ți mai recomand pe cineva, fac o recomandare, chiar te rog. dacă îmi permiți, sigur, pe Andreea Secu, de la Secu Legal, cu care lucrăm și care chiar m-a invitat la o dezbatere pe tema acestui act normativ, unde am fost pus așa între juriști și arhitecți și noi constructorii eram ei ca nimeni și nu mi-am permis să mă ridic, că nu m-am simțit suficient de pregătit, nici juridic, nici urbanistic. Dar pe noi nu ne întreba nimeni, ei se certau pe proiecte și noi eram ăia și cu munca și cu banii, dar ei aveau de dezbătut. Ok. Știi cum e asta, cât de bun ești, depinde la ce masă te pui, știi? Exact. Deci dacă ai nevoie de păreri pe tema asta, noi o
de asemenea lucrăm Chiar te rog bine să-mi cu dai el. contactul după. Da. Deci, cadrul legislativ rămâne de văzut unde ne aflăm și urbanistic și și fiscal. E foarte important ce predictibilitate vom avea. Cadrul intern e cum e. Cadrul extern este ce o să mai avem? Am avut pandemie, am avut război, am avut cutremur în Turcia, am avut ce să mai fie. Adică suntem în faza în care decizia de cumpărare a unui imobil, apartament, ce-o fi el, și asta știi și tu că ai divizia ta de care se ocupă cu așa ceva, nu mai e instant, nu mai e ca înainte. Muncești de 5 ori mai mult să faci o vânzare. Așa e. Da. Muncești. Cum să facem? Se duce acasă, vorbește una cu el, se duce acasă, ghici cu cine se întâlnește acasă? Cu soacra, că de-aia vrea să-și cumpere apartament, să scape de ea. Se întâlnește cu soacra și ce îi spune soacra? Mai stai, mamă, un pic, mai gândește-te. S-a răzgândit. L-am pierdut. Și tot așa. Adică vânzarea e tot mai delicată, produsul e tot mai greu de identificat, pentru că în permanență auzi, domne, e scump, dar ce mai e ieftin? Ce mai e ieftin, astfel încât produsul meu să ajungă ieftin? Totul e scump, deci produsul meu cum vrei să fie? Tocmai produsul meu, care nu sunt cel mai prost constructor, nu sunt cel mai prost dezvoltator, nu sunt... Tocmai al meu să fie cel mai ieftin? Al meu trebuie să fie bun, că sunt bun, nu? Și atunci, nu știu să-ți dau statistici, ți-am spus, nu mă bag în a specula ce înseamnă piața asta în următorii 5 ani, dar trebuie să vedem cum evoluează atât cadrul legislativ, piață, prețuri, mă refer la materiale de construcție, mă refer la salariu minim, mă refer la o grămadă. Discutăm de salarii, de impozite, de ce? Și de productivitate când discutăm? Când discutăm despre ce înseamnă productivitatea unui om amărât care are salariu minim pe economie, un necalificat? Când vorbim vreodată despre asta? În ce sens la ce te referi? Păi, cât să-i dăm? 5.000 de lei? 7.000 de lei? Hai să-i dăm. Atâta merită omul ăsta ca să-și asigure coșul zilnic. Că trebuie să mănânce. Foarte frumos. Și ce produce? Ce produce? De unde să scot 7.000 de lei cu el? De unde? Că stă atârnat în lopată. Ce să produc cu el ca să acopăr și impozitul și pe urmă să-mi acopăr și un plus valoare pe care să-l regăsesc într-un apartament? Astfel încât să fiu și eu mulțumit și clientul mulțumit. Ce să fac? Vorbim de... Când discutăm vreodată de productivitate? Altfel decât de salariu minim raportat la coșul zilnic. Există un autor pe care îl citesc foarte mult, se numește Ray Dalio, care a creat Bridgewater Associates și o carte foarte bună, Principles, Principii, care spune că pe termen lung, în toate ciclurile astea economice, imobiliare și mai departe, este un singur lucru care contează, productivitatea. Cât de bine reușești să îți optimizezi munca sau să inovezi și să devii mai eficient și mai productiv. Este singurul care contează și bate orice ciclicitate. Adică, în final, dacă tu ai un produs bun, că piața e sus, că piața e jos, ești preț valoare pentru că a fost gândit bine de la bun început. Da. Ne apropiem de final. Dar i-a trecut aproape o oră. O oră a trecut, de fapt. A trecut repejor. Trecut repejor, da. Da. Știu că sunteți implicați și în diverse activități în care contribuiți mai departe și respect foarte mult treaba asta și deși poate suna așa un pic că fac publicitate la aspectul ăsta, merită să o spun, adică eu vreau ca toată lumea să ajungă să contribuie. Aveți o dată sponsorizările pe care le faceți constant cu fundația pe care o păstorește sau la care este imagine Codin, Fundația Metropolis, și sponsorizați și Federația Română de Gimnastică Ritmică. Întâmplător o și cunosc pe președinta Federației. Pe doamna Irina Delean. Exact, Irina Delean, da. Este o prietenă vechea mea. Da. Da. Și știu că a avut chiar Poate o ajuți și tu așa cum o ajutăm și noi. Da. Pentru că are niște evenimente de o mare anvergură. Adică, pot să răspund la ce m-ai întrebat? Da, te rog, da. Să... Da, continuă, da, te rog. Alături de Codin facem o treabă foarte bună. Ajutăm Fundația Metropolis cu ce se poate și dacă tot e ajutor, n-aș vrea să vorbesc foarte mult despre asta, că așa e frumos. Până la urmă, dacă ajuți, nu te apuci să... Dar partea asta cu renovăm spitale publice din bani privați e ceva, e o acțiune, ajutăm cu ce se poate acolo, inclusiv cu oameni, inclusiv cu donații, mă rog,
susținem pe unde putem activitatea asta. În partea de gimnastică ritmică am ales să ne implicăm din mai multe motive. În primul rând, cunoaștem acolo foarte mulți copii, inclusiv fata mea practică sportul ăsta. Fain. Și așa am pornit cumva să intrăm în contact cu lumea de acolo. Dar am fost foarte surprins să constatăm ce evenimente de ce anvergură. Deci vorbim aici de Cupă Mondială, vorbim de Campionat Mondial de Junior, vorbim de niște evenimente de te și sperii când vorbești de ele. Și cu toate astea lumea nu prea cunoaște pentru că abia de, nu știu, în ultimii 20 de ani se pare că acest sport a fost într-un cont de umbră și acum își revine un pic, dar am cunoscut oamenii, am văzut ce competiții sunt și a fost din nou exact ca sustenabilitatea. Unde să mă duc eu să mă promovez într-o cupă mondială? Cam unde să mă duc? Că la fotbal mă costă nu pot să mă expun pe nicăieri. Și atunci am ales o nișă, dar o nișă care are performanță. Și mi s-a părut că asta este o soluție foarte bună să apar ca sponsor cu la un buget rezonabil pe care mi l-am permis, decent, da? Și să cunosc oamenii ăștia, să o cunosc pe, nu știu, Violeta Mitică, pe doamna Irina Deleanu, să ne cunoaștem și să înțelegem cu ce ne ocupăm acolo. Și chiar are nevoie de susținere. Are în continuare niște competiții extraordinare unde probabil că ar putea capacita niște antreprenori care să o susțină și ar primi cu vârf și îndăsat expunere pentru cei acolo. Pentru că unde îți permiți tu unde mă duc la Formula 1? Unde să mă duc? Eu cred că mai departe de beneficiul expunerii, care, dacă există, să folosești absolut, adică e o constrângere a faptul că ești în business. Eu cred foarte mult în această idee a contribuției, în give it back, știi? Da. Ai reușit, dă înapoi, știi? Da. Și faptul că voi o faceți, odată în plus, îmi confirmă că am ales bine să continuăm și să facem treabă împreună și să... Am ales sănătate și sport. Am ales sănătate prin Codin, cu care avem niște ajutoruri reciproce și am ales în sport, unde acolo sunt niște copii care muncesc pe brânci. Și eu nu pot să nu apreciez asta, chiar dacă, din nou, pot fi subiectiv, pentru că fata mea face așa ceva, copilul meu dar se ocupă pe efortul ei și pe deranjul ei. Nu are nicio legătură. Felicitări, bravo. Mulțumesc. Cam atât a fost Tavi Mitan astăzi. V-am păcălit. Nu. Mai avem și chestionarul 7, chestionarul de concept 7. Dar înainte de a intra în el, dacă vrei, Tavi, să mai adaugi ceva, pentru că aici o să fie niște întrebări mai așa, din o altă sferă, o să vezi. Nu. Eu îți mulțumesc foarte mult pentru ocazia de a mă prezenta, nu știu, ca persoană, ca antreprenor, poate, ca partener în proiectele astea speciale și mai ales că putem cumva să prezentăm oamenii din spatele proiectelor asta, sau din spatele muncii, a efortului, a proiectelor, poate, nu știu, ar fi de apreciat în special în zona de siguranță în construcții, în zona de confort, mă interesează foarte mult mulțumirea clientului, nu sub formă de bani, care este așa cum este. Sub formă de mulțumire personală. Dom'le, ești mulțumit aici, îmi plac oamenii, îmi place produsul, suntem bine. Și pentru asta îți mulțumesc de discuția asta. Bravo pentru ce ați făcut până acum, Tavi. Foarte rapid, avem 7 întrebări, răspuns accelerat. Încă o oră. Știi, încă o oră. Stai că eu am o alarmă care să-mi sune acum, că trebuie să intru într-un call mai târziu, să opresc să n-apuce să sună. Spune așa prima întrebare. Ce răspunde bunicii mele dacă te întreabă cu ce te ocupi? E mai simplu la mine pentru că e un domeniu foarte clar, foarte palpabil, dar i-aș răspunde că aș putea să-i construiesc o casă așa cum și-o dorește, sigură, caldă, chiar retro sau vintage, așa cum și-o dorește pe sufletul ei. Fain. Sunt curios dacă bunica știe de vintage. Sau întrebă. Retro, mai pe gustul ei, așa cu tentă de vechi, ca să te simți bine în ambientul ăsta, să nu te mut.
de acolo, să rămâi acolo, dar să ai tot confortul. Bun, ați înțeles, bunica, da? Ce sfaturi ai dat copilului tău care vrea să facă o investiție imobiliară? Sunt subiectiv, sunt constructor, în primul rând aș sfătui eu ce să facă sau i-aș construi poate chiar eu, dar mai presus de toate astea, aș sfătui o să fie foarte ponderată în a-și cheltui banii pe case sau pe orice altceva și să nu se lege atât de mult de lucrurile materiale. Mod surprinzător. Revin la bunica. Dacă bunica îți cere sfaturi vrând să facă o investiție imobiliară, ce îi spune? Îi transmit exact varianta, reversul medaliei de ce i-am spus copilului meu. Și anume o sfătuiesc să investească într-o locuință minimalistă cu tot confortul, poate chiar într-o cameră de hotel, în care să aibă tot confortul, pentru că vremea în care bunica să investească a trecut, vremea senectuții înseamnă altceva, înseamnă să fii respectat pentru ce ai făcut o viață întreagă. Acum trebuie să te bucuri de a doua tinerețe. Să ai confort, să-ți spele cineva, să-ți calce cineva, să-ți gătească cineva și să călătorești cu puterea fizică pe care o mai ai. Cameră de hotel sau o garsonieră într-un complex în care să ai tot confortul. În asta aș sfătui eu. Super răspuns. Bunica nu mai face bani, nu mai facem bani după 70 de ani. Ce am făcut, am agonisit, acum ne bucurăm de a doua tinerețe. Super răspuns. Asta o să-l iau și într-o bucată, așa, să-l dau mai departe. Mi se pare cea bună răspuns întrebarea asta de până acum. Întrebarea numărul 4, Tavi. Ce carte ai dat să citească fiecărui român? Uite, am o surpriză pentru tine, am ținut-o ascuns aici. Așa. Am primit-o și eu de la un prieten. Nu știu dacă aș recomanda-o fiecărui român, cât fiecărui român care e preocupat de a trăi mai bine, mai emoțional, mai energetic, mai de-a-și ușura viața, de-a-și ușura munca. Da, Napoleon Hill a fost printre autorii pe care am citit încă de când am început eu să fiu pasionat de a studia și de a crește și tot. Cartea asta n-am citit-o. Recunosc, nici nu știam că există. Da, există și poate că stă și la baza filozofiei noastre, să știi. Nu e întâmplător pentru că fiecare partener are influența lui în proiect și în a manageria lucrurile. Mie mi-a oferit-o un prieten care mi-a spus, uite, ia-o pe asta și încearcă, citește o dată, de 2, de 9, dacă te atrage și dacă te interesează. Dacă nu, poți să o arunci la gunoi. Îți mulțumesc pentru ea, să share și câteva cuvinte aici, pentru că am și un cadou pentru tine, tot o carte era, dar mi-a luat înainte, care o să scriu și eu niște cuvinte, dai mea când finalizăm podcastul. Apropo de podcast, întrebarea numărul 5. Da. Dar ce podcast să asculte? Cine? Fiecare român. Fiecare român, nu știu dacă fiecare român, am în cap așa, mai degrabă podcast însemnând vorbit, poate zona de documentare vorbită cumva. Uite, urmăresc Enigmele României, Marcel Iureș, unde se poate uita și bunica, s-ar putea să aibă niște păreri și alte informații. Andreea Roșca, Vast and Curious, cu zona asta de ce face ea acolo, foarte interesant și la obiect. Ai mers și la evenimentele ei? Nu. Eu merg de un an de zi, merg în fiecare lună. Poate foarte bune. Apuc și eu să ajung. Te invit cu drag, uite, unul chiar acum la final de februarie. Sau Joe Dispenza despre meditație, care se leagă cumva cu, este urmarea lui Napoleon Hill în zona asta de a crea un pic lucrurile și din energie, nu numai din materie, numai din munca asta nebună de a trage și a controla tot. Să mai și aranjezi un pic cu sufletul și cu gândul lucrurile să-ți iasă mai bine și mai ușor, să-ți ușurezi viața până la urmă. Excelent. Mulțumesc. A 6-a întrebare, penultima. Care este românul tău preferat? Români preferați sunt mulți. Sunt pe lângă noi, sunt peste tot. Mi-am schimbat un pic părerea, am avut ocazia să particip la o întâlnire cu designeri români și acolo a fost invitat domnul Pavel Șușară, care este directorul Muzeului de Artă Contemporană, am înțeles, din București, și a ținut o prelegere despre Brâncuși, este specializat în Brâncuși. Ne-a făcut
praf pe toți cu ce ne-a povestit și cred din ce mi-a povestit acolo că Brâncuș ar fi românul meu preferat. Eu am făcut o similitudine și între artă și inginerie, pentru că omul ăsta în 10 ani, mă refer la Brâncuș, a trecut de la sărutul, care însemna o bază newtoniană masiv greu, la partea de energie, care înseamnă măiastra. Este ceva să trece așa de la masă la energie. Este spectaculos. Și asta m-a fascinat pe mine, să nu mai vorbesc de faptul că, cel puțin din ce am auzit și am citit, noi în anul 1900 ciopleam în piatră litere. Iar omul ăsta ne-a repus pe harta universală a culturii. Adică noi eram întârziați cu 400 de ani, cu 50, eram în peșteră. Omul ăsta a venit și ne-a așezat exact în frunte. Deci, Sunt curios care a fost impresia lui Carol I când a venit prima oară în România. Tot timpul m-am întrebat, că am citit cărți pe subiectul ăsta, spunea că am mult de construit, străzi, drumuri, multă muncă. Da. Și a stat să le facă. Cel mai longeviv conducător din istoria României. Da. A avut o viziune. Știi, când ai un vis care te ghidează, în mod natural, corpul se pune la treabă. Adică te ține. Te ține să duci la capăt. Și când a simțit că o dus la capăt, probabil că acolo a putut să meargă mai departe liniștit. Tabela numărul 7. Tavi și ultima. Europa, America sau Asia? Sau mă rog, mai sunt și alte continente, dar astea principale. Modalitatea de a face afaceri din America, suprapus peste educația europeană cu resursa din Asia. Resursa atât de material cât și umană. Resursa umană luată de acolo. Există și un invers. Există și spiritualitatea din Asia cu educația de aici și cu... Deci poate că Asia găsește multe. Dar business, America, produs, Europa și resursă Asia. Asta este. Excelent. Cu răspunsul ăsta cred că e un moment foarte bun să ne facem curaj să închidem podcastul de astăzi. A fost Tavi Mitan cu noi, Alpha Builders, Mana Tower și Olim Tower. Găsiți aceste proiecte pe theconcept.ro sau pe site-urile Alpha Builders, Mana Tower, Olim Tower, unde dacă sunați veți da de colegii noștri de la sales care sunt foarte pregătiți să vă asiste în proces. Dacă simțiți că vi se potrivesc produsele Alpha Builders, nu ezitați să descoperiți și veți vedea după aia, descoperindu-le, că nu faceți o greșeală. Tavi, un cuvânt de încheiere? Îți mulțumesc că ne-am întâlnit, a fost o plăcere și poate ne revedem să vedem cât de adevărate au fost previziunile mele, ale tale și să vedem ce o să facem pe mai departe. Eu propun chiar să ne vedem la fiecare nou proiect de anvergură pe care lansați, că știu că avem un pipeline mare și e păcat să nu îl prezentăm lumii, pentru că sunt studii de caz. Mie îmi place să vorbesc atât din studii efective, din lectură, din expertiză pe care o dobândesc fie direct, fie prin parteneri invitați, dar și din studii de caz efectiv, adică, hai să vedem concret, câți metri pătrați, ce radier, cât beton și așa mai departe, pentru că asta arată că aici, în piața asta, nu sunt numai băieți care au făcut prostii la un moment dat, ci sunt și profesioniști. De fapt, încep să cred tot mai mult că sunt ce mai mulți profesioniști, pentru că am ocazia, norocul să îi am ca partener pe mulți dintre ei sau să îi cunosc pe mulți dintre ei și să văd că piața crește într-o manieră frumoasă. Eu m-am rezumat în discuția asta la persoană, companie, n-am intrat foarte mult pe produs sau pe cifre, dar poate cu altă ocazie, după ce lămurim că nu ne interesează strict produsul, am putea să dăm și niște cifre. E impresionant ce facem și acolo. Așa, ca număr de unități, ca cantități puse în operă, normative respectate, dar e un pic mai tehnică discuția și poate nu e atât de digerabilă. Invitație deschisă pentru următorul proiect și mult succes ție, mult succes nouă în proiectul pe care îl dezvoltați, proiectele pe care le dezvoltați și să avem un 2024 pe cinste. Mulțumesc. Mersi.